Bine ați venit! Vă prezint câteva probleme care se rezolvă folosind cel mai mare divizor comun sau cel mai mic multiplu comun. Prima problemă. Un număr de 25 de ciocolate și 39 de napolitane trebuie distribuite unor copii în pachete cu același conținut. După ce s-au făcut pachetele, s-a observat că au mai rămas 3 napolitane și o ciocolată. Subpunctul A. Este posibil să se facă 4 pachete? Justifică răspunsul. Așadar, la punctul A vom face o verificare, vom împărți pe 25 la 4 și trebuie să obținem restul 1. Iar apoi, pe 39 îl vom împărți la 4 și trebuie să obținem restul 3. Haideți să scriem 25 împărțit la 4, facem împărțirea, obținem restul 1. Împărțim acum pe 39 la 4. 4 în 39 se cuprinde de 9 ori. Obținem 36, facem scăderea și obținem restul 3. Și atunci răspunsul este posibil să se facă 4 pachete. Mai departe, punctul B determină numărul maxim de pachete care se poate face. Haideți să notăm cu N numărul de pachete și gândim astfel, pe 25 îl împărțim la N și obținem restul 1. Apoi pe 39 îl împărțim la N și obținem restul 3. Să ne reamintim teorema împărțirii cu rest, care ne spune că de împărțitul este egal cu împărțitorul ori câtul plus restul, unde restul este mai mic decât împărțitorul. Și atunci, pentru prima împărțire, putem să scriem 25 este egal cu n fiind împărțitorul, înmulțit cu câtul plus restul. Pentru cea de-a doua împărțire avem 39 egal cu n, adică împărțitorul, ori câtul plus restul. Pentru că avem câturi diferite, aici putem să notăm cu C1, iar aici cu C2. Ce putem face mai departe? O să-l scădem aici pe 1, adică 25 minus 1 este 24. Și obținem că 24 este egal cu n ori C1. Aici putem să-l scădem pe 3. 39 minus 3 este 36 și obținem 36 este egal cu n ori C2. Asta înseamnă că numărul n îl divide pe 24. 24 fiind scris ca un produs de două numere naturale, n ori C1. Apoi 36 fiind scris ca un produs de două numere naturale, n ori C2, asta înseamnă că numărul n îl divide și pe 36. Pentru că problema ne cere numărul maxim de pachete, asta înseamnă că numărul n este de fapt cel mai mare divizor comun al numerelor 24 și 36. În continuare, haideți să ne reamintim câteva noțiuni de la cel mai mare divizor comun. Să ne reamintim că atunci când vrem să notăm cel mai mare divizor comun al numerelor A și B, putem să notăm și astfel. Scriem numerele A și B într-o paranteză rotundă. Iar pentru a calcula cel mai mare divizor comun, procedăm astfel, descompunem numerele în factori primi, iar apoi înmulțim între ei factorii comuni, luați o singură dată la puterea cea mai mică. Așadar, să calculăm cel mai mare divizor comun al numerelor, putem să notăm și astfel. Deci o să descompunem numerele în factori primi, îl descompunem pe 24, se împarte la 2, obținem 12, împărțim la 2, obținem 6, împărțim la 2, obținem 3, care se împarte la 3. Astfel, 24 este egal cu 2 la a treia ori 3. Mai departe, 36. Îl descompunem, împărțim la 2 și obținem 18, împărțim la 2, ne dă 9, împărțim la 3, care este egal cu 3, 3 se împarte la 3.
Și am obținut astfel că 36 este egal cu 2 la a doua înmulțit cu 3 la a doua. Iar atunci cel mai mare divizor comun este egal cu 2 la a doua înmulțit cu 3, care este egal cu 12. Așadar, răspunsul este numărul maxim de pachete este 12. Problema 2. Împărțind numărul natural nenul n la 24, 40 și 58, se obține de fiecare dată restul 4 și câturi nenule. Sub punctul A, este posibil ca numărul natural n să fie egal cu 124? Justifică răspunsul dat. La subpunctul A vom face o verificare. Vom împărți 124 la 24 și trebuie să obținem restul 4. Apoi împărțim 124 la 40 și apoi împărțim 124 la 58. De fiecare dată trebuie să obținem restul 4. Haideți să împărțim 124 împărțit la 24. Haideți să facem împărțirea. 124 împărțit la 24 se cuprinde de 5 ori. 5 ori 4, 20. 5 ori 2, 10 și cu 2, 12. Facem scăderea, obținem restul 4. Haideți să scriem și aici. Este 5, câtul 5 și restul 4. Împărțim mai departe pe 124 la 40. Facem și aici împărțirea. 40 în 124 se cuprinde de 3 ori și obținem 120, facem scăderea și obținem restul 4. Scriem 3 și restul 4, mai departe 124 împărțit la 58. Facem împărțirea 124 împărțit la 58. 58 în 124 se cuprinde de 2 ori. Obținem 116, facem scăderea și obținem 8. Așadar, câtul 2 și restul 8. Deci, pentru că aici am obținut restul 8, vom da răspunsul și vom scrie că nu este posibil ca numărul natural să fie 124. Punctul B. Determină cel mai mic număr natural n cu proprietatea din enunț. Așadar, la B vom scrie că dacă îl împărțim pe n la 24, obținem un cât pe care îl vom nota C1 și restul 4. Mai departe, dacă îl împărțim pe n la 40, obținem un alt cât, îl vom nota C2 și restul 4, iar dacă îl împărțim pe n la 58, obținem un alt cât pe care îl vom nota C3 și restul 4. Folosind datele problemei, putem să scriem că n este egal cu 24 înmulțit cu câtul plus restul. Pentru a doua relație vom scrie n egal cu 40 ori câtul 2 plus 4, iar pentru a treia relație vom scrie că n este egal cu 58 ori câtul 3 plus 4. În continuare putem să-l scădem pe 4 în fiecare relație. Așadar obținem n-4 este egal cu 24 ori C1. Apoi n-4 este egal cu 40 ori C2, iar în a treia relație obținem n-4 este egal cu 58 ori C3. Pentru că n-4 este egal cu 24 ori C1, atunci n-4 se divide cu 24. Mai departe, n-4 este 40 ori C2, adică n-4 se divide cu 40. Iar în a treia relație, deducem că n-4 se divide cu 58. Astfel, n-4 este un multiplu al numărului 24, este un multiplu și al numărului 40
și de asemenea n-4 este un multiplu al numărului 58. Observăm că problema ne cere să aflăm cel mai mic număr natural cu proprietatea din enunț, ceea ce înseamnă că n-4 este de fapt cel mai mic multiplu comun al numerelor 24, 40 și 58. Să ne reamintim că putem folosi această notație, iar pentru a calcula cel mai mic multiplu comun a două sau mai multor numere naturale, putem proceda astfel: descompunem numerele în factori primi și apoi înmulțim între ei factorii comuni și cei care nu sunt comuni, luați o singură dată la puterea cea mai mare. Și haideți să calculăm cel mai mic multiplu comun. Vom descompune numerele în factori primi. Îl descompunem pe 24 și obținem 2 la a treia înmulțit cu 3. Îl descompunem apoi pe 40, se împarte la 2, obținem 20, împărțim la 2, obținem 10, împărțim la 2, obținem 5. Astfel, 40 este 2 la 3 ori 5. Numărul 58 se împarte la 2 și obținem 29, care este un număr prim, se împarte la 29. Astfel, 58 este egal cu 2 ori 29 sau 2 la 1 ori 29 la puterea 1. Mai departe, calculăm cel mai mic multiplu comun. Așa cum observăm, 2 este factor comun și îl vom scrie pe 2 la puterea cea mai mare. Înmulțim în continuare cu factorii 3, 5 și 29, factori care nu sunt comuni, deci înmulțim mai departe cu 3, cu 5 și cu 29. Obținem astfel 8 ori 3 ori 5 ori 29. 8 ori 3 este 24, înmulțit cu 5 este 120, înmulțit cu 29. Haideți să facem și înmulțirea. 9 ori 0 este 0, 9 ori 2 este 18, 9 ori 1 este 9 și cu 1 este 10. Mai departe, obținem 0, 4 și 2. Adunăm și obținem 3480. Deci cel mai mic multiplu comun a celor 3 numere este 3480, ceea ce înseamnă că n-4 este 3480. De unde rezultă că n este egal cu 3480 plus 4, adică n este egal cu 3484. Mai departe, problema 3. Prin împărțirea unui număr natural n la 24 se obține restul 14, prin împărțirea la 32 se obține restul 22 și prin împărțirea la 54 se obține restul 44. Punctul A. Este posibil ca numărul n să fie egal cu 1718? Justifică răspunsul dat. Haideți să verificăm. Pentru a rezolva cerința de la punctul A vom împărți 1718 la 24, va trebui să obținem restul 14. Apoi vom împărți 1718 la 32 și va trebui să obținem restul 22. Apoi 1718 îl vom împărți la 54 și va trebui să obținem restul 44. Așadar, vom împărți 1718 la 24 și luăm din de împărțit 3 cifre. Verificăm dacă se cuprinde de 7 ori și facem înmulțirea, obținem 28, 7 ori 2, 14 și cu 2 este 16, adică 168, iar acum facem scăderea. Și așa cum observăm, restul este mai mic decât împărțitorul. Coborâm pe 8, 24 în 38 se cuprinde odată. Facem scăderea și obținem restul 14, ceea ce este corect.
Împărțim acum 1718 la 32. Verificăm dacă se cuprinde de 5 ori și obținem 160. Facem scăderea, îl coborâm pe 8. 32 în 118, verificăm cu 3 și obținem 96. Facem scăderea. Am obținut restul 22, ceea ce este corect. Iar acum vom împărți 1718 la 54. Luăm și aici 3 cifre și verificăm cu 3. Obținem 162 și facem scăderea. 54 în 98 se cuprinde odată. Facem scăderea și am obținut restul 44. Astfel putem să spunem că este posibil ca numărul n să fie egal cu 1718. La punctul B se cere determină cel mai mic număr natural n cu proprietatea din enunț. Așadar, dacă îl împărțim pe n la 24, obținem restul 14. Nu știm câtul, dar putem să scriem că n este egal cu împărțitorul 24 ori câtul plus restul care este 14. Mai departe îl vom împărți pe n la 32 și obținem restul 22. Astfel putem să scriem n egal cu 32 ori câtul plus restul. Observăm aici că avem două câturi care sunt de fapt diferite, așa că vom nota C1 și C2. În mod analog vom scrie și pentru cea de-a treia împărțire, îl împărțim pe n la 54, obținem un alt cât pe care îl vom nota cu C3, iar restul aici este 44. Pentru a continua problema, ne propunem să-l scriem pe n sub forma unui produs dintre două numere naturale. În această relație avem o sumă de doi termeni și ne-ar ajuta să putem să scoatem factor comun. Am putea face acest lucru dacă, adunând aici cu 10, obținem n plus 10 egal 24 ori C1 plus 24 și astfel aici putem să-l dăm factor acum pe 24. Procedăm analog. În cea de-a doua relație adunăm din nou pe 10 și obținem astfel că n plus 10 este 32 ori C2 plus 32. Observăm din nou că acum putem să-l dăm factor comun pe 32. Iar în a treia relație, dacă îl adunăm și aici pe 10, în ambii membri, obținem n plus 10 este egal cu 54 ori C3 plus 54. Iar în continuare vom da factor comun. În prima relație îl dăm factor în membrul drept pe 24, astfel obținem 24 înmulțit cu C1 plus 1. În a doua relație scriem n plus 10 este egal cu 32 înmulțit cu C2 plus 1, iar în membrul drept, în a treia relație, scriem în stânga n plus 10, în dreapta îl dăm factor comun pe 54 și obținem 54 înmulțit cu C3 plus 1. Iar pentru că n plus 10 este acum scris sub forma unui produs, putem să deducem că n plus 10 se divide cu 24. În a doua relație, putem să deducem faptul că n plus 10 se divide acum cu 32, fiind scris ca un produs dintre 32 și un alt factor, C2 plus 1, pe care nu-l știm. Iar din a treia relație vom scrie că n plus 10 se divide cu 54, ceea ce înseamnă că n plus 10 este un multiplu al numerelor 24, 32 și 54. În problemă se cere să determinăm cel mai mic număr natural cu această proprietate. Asta înseamnă că n plus 10 este cel mai mic multiplu comun
al numerelor 24, 32 și 54. În continuare vom calcula cel mai mic multiplu comun al lor. 24 este 2 la a treia ori 3, 32 este o putere a lui 2, adică 2 la a cincea, și haideți să-l mai descompunem pe 54. Dacă îl împărțim la 2, obținem 27, care se împarte la 3, obținem 9, care se împarte la 3, obținem 3, care se împarte la 3, astfel 54 este 2 înmulțit cu 3 la a treia. Cel mai mic multiplu comun al celor 3 numere este 2 la a cincea înmulțit cu 3 la a treia, adică 32 înmulțit cu 27. Haideți să facem și înmulțirea. 7 ori 2 este 14, 1 mai departe, 7 ori 3, 21 și cu 1, 22. Înmulțim 2 ori 2 este 4, 2 ori 3 este 6 și facem adunarea. Am obținut 864, iar atunci n plus 10 este egal cu 864, îl calculăm pe n și este egal cu 864 minus 10, deci n este 854. Problema 4. Numărul elevilor dintr-o clasă este cuprins între 15 și 40. Dacă elevii s-ar alinia câte 4 sau câte 7, de fiecare dată ar rămâne un rând cu doar 2 elevi. Sub punctul A, este posibil ca numărul elevilor clasei să fie 26? Justifică răspunsul dat. Pentru a justifica răspunsul, considerând că numărul clasei poate să fie 26, vom împărți 26 la 4. Făcând împărțirea, obținem restul 2, ceea ce este corect. Împărțim acum pe 26 la 7, care se cuprinde de 3 ori, este 21, facem scăderea, obținem restul 5, iar aici ar fi trebuit să obținem restul 2. În concluzie, putem să spunem, nu este posibil ca numărul elevilor clasei să fie egal cu 26. Punctul B determină numărul elevilor clasei. Haideți să notăm numărul elevilor cu E. Știm că numărul elevilor este un număr cuprins între 15 și 40. Dacă împărțim numărul la 4, obținem câtul, vom nota câtul 1 și restul 2. Dacă împărțim numărul la 7, obținem un alt cât, îl notăm câtul 2 și restul este 2 și vom scrie plus 2. În prima relație îl scădem pe 2, de asemenea și în a doua relație și vom obține că E-2 este 4 ori C1, respectiv E-2 este 7 ori C2. Astfel, E-2 este scris ca un produs dintre 4 și C1, iar în a doua relație E-2 este un produs dintre 7 și C2. Ceea ce înseamnă că E-2 se divide cu 4, deci ceea ce înseamnă că E-2 este un multiplu al numărului 4, iar în a doua relație deducem de aici că E-2 se divide cu 7, ceea ce înseamnă că E-2 este un multiplu al numărului 7. Iar de aici rezultă că E-2 se divide cu cel mai mic multiplu comun al numerelor 4 și 7. Haideți să calculăm cel mai mic multiplu comun. 4 este o putere a lui 2, îl putem scrie 2 la a doua, iar 7 este un număr prim, este egal cu 7 la puterea întâi, iar atunci cel mai mic multiplu comun este 2 la a doua ori 7, care este egal cu 28. Așadar, E-2
se divide cu 28. Deci E-2 este un multiplu al lui 28, dar noi trebuie să ținem cont de această condiție și anume faptul că numărul elevilor este mai mare decât 15 și mai mic decât 40. În cazul în care considerăm multiplii numărului 28, putem să scriem câțiva 28, 56 și așa mai departe, observăm că singurul număr care convine de fapt este 28. Iar atunci vom scrie că E-2 este 28, de unde obținem că E este egal cu 30. Adică numărul elevilor din clasă este 30. Și putem să precizăm aici că am determinat numărul elevilor din clasă. Acestea au fost problemele propuse, vă mulțumesc pentru vizionare și vă doresc mult succes în continuare!